Reacția dură a lui George Burcea vine după ce, conform unor surse, artista a luat foc când a văzut că pe story-ul Vivianei Sposub, iubita lui Burcea, rulează imagini cu fetițele ei și ale actorului. Un weekend, micuțele Ela și Clara au petrecut cu tatăl lor, care le-a dus acasă unde locuiește cu Viviana. Acolo, acestea s-au jucat și s-au distrat probabil cu tatăl lor și cu Viviana. Actorul a postat mai multe story-uri cu o parte dintre momentele minunate petrecute cu micuțele, iar Viviana le-a postat și ea pe contul ei de Instagram. Acesta pare să fi fost motivul pentru care Andreea Bălană ar fi luat foc și ar fi reproșat lui George că nu este de acord ca micuțele ei să fie postate pe story-ul Vivianei. Discuțiile dintre cei doi au fost extrem de aprinse. Ar fi implicat și avocați de ambele părți, mai ales că ei încă nu și-au finalizat procesul de divorț. Desigur, la scurt timp, Viviana a șters toate postările cu fetițele, iar Burcea a răbufnit pe story unde a postat mesajul de mai sus. Viviana Sposub, dată în judecată. De altfel, prin mesajul postat de actor, se înțelege că Andreea s-ar fi contrazis. Mai exact, după ce aceasta a specificat că nu dorește să aducă acasă pe niciun iubit lângă fetițele ei, timp de 4-5 ani după separarea de George Burcea, ea a făcut fix contrariul. La nici 3 luni distanță, ea l-a adus pe Tiberiu acasă pentru a lua parte la petrecere. Reacția lui Burcea ar fi venit după ce artista l-ar fi anunțat pe actor că o va da în judecată pe Viviana.